Salutare, este Andreea, să facem un nou vlog. Astăzi ne jucăm Minecraft. Păi de cap, FIFA. M-am jucat cu Minecraft, ok. Astăzi ne jucăm, iar să zic Minecraft, FIFA Mobile, FIFA mobile. Da, deci l-avem pe Alison, l-am cumpărat și pe ăsta. Mi-a picat, l-am cumpărat de ăsta. Cred că știți. Ok, deci l-avem pe ăsta, pe Alvarez, practic. Da, pe Alvarez. Da. Afară cred că plouă. Da, plouă, nu știu. Dacă la voi plouă, dați un like. Dacă nu plouă, da, subscribe. Am echipa Barcelona acum, deci, da, ăsta a fost videoclipul, papa. Bun, ok. Haideți să vedem aici. Oh, bine! De când mai am venit aici și îmi pică o groază de bănuți. Și îmi dă și ăsta. Mamă, 105 acolo, 115. Da, aici mi-a dat. Nu știu pe cine mi-a dat. Aici am dat pe Van Dijk. Wow, de 111. Și aici 114. Vinicius, se uitați aici. Hernandez, Salah, Rashford. Deci vreau pe Rashford. Nu, Cucu, nu știu cum se citește. Ter Stegen. Deci Ter Stegen, portarul. Da. Portarul de la cine? Nu știu. Ok, haideți să jucăm meci. Da, nu am putut să mai iau pe Pele și pe Ronaldinho. Ba da, l-am la magazin, dar nu mi-l dă, uitați. Îl vindem pe ăsta. Pele de 91 și Ronaldinho de 98. Ok, haideți să-i dăm drumul la episod. Bun, haideți să ne jucăm. Stați să dau și ăsta aici. Dăm aici play și să vedem ce ne pică și cu cine contra. Oleu, cine mai și ăsta, mă? Leicester City Football Club. Mai mă, dar ce mișto e echipa, știi? Hai să vedem pe cine are. Eu, Barcelona acolo, Tiki-taka Barcelona. Ok. Tiki-taka. Ok. Dacă facem 14 abonați, mi-arăt fața. Ok? Deci, 14 abonați, guys. Mai avem puțin până la 14 abonați. Și dacă facem 14 abonați, o să-mi arăt fața. Nu glumesc. Deci nu glumesc. Oh, pasă bun acolo. Se duce tot timpul. Dai, dă pase, ratează. Oh, mamă, e agresiv dintre ea. Stați așa că dă ăștia acolo. Ce să dea acolo, mă, cu Alisson. Uite, mă, și pe ăștia cu bormașina. Dați, bă, mai încet cu bormașina aia voastră de căcat. Mersi. Așa. Hai, mă. Să stau și în poartă. Mi-mi place să fiu portar. O, bine. O apărăm acolo, da. Bă, Alisson le scoate pe toate. Vai, mă. Dar ce rapid e cronometrul ăla. Gol. Pa, 100. Ce s-a blocat? No way. Da, nu uitați să dați un like și subscribe, asta și un comentariu și share. Asta a fost videoclipul. Pa, pa. Tiki-taka Barcelona. Chiar Barcelona. Bă, dați-vă. Îmi iau bătaie astăzi. Ok, bă. Bine. Hai că bine, dacă bine. Ce să mai viața mea, că ce să mai. Na, asta-i. Da, slăbuț, bă, frate.
Haide, mă, bă, nu, bravo. Haide. Benzema, se duce Benzema, apără Benzema, dar nu-i portar Benzema, am uitat, a făcut brazilianca, dar n-a făcut-o, mamă, nici pe aia n-a făcut-o. Hai bă, dă-i pase, bă, lui Lukaku meu, Alvarez, ratează, mă, frate, bun portarul lor. Hai, tiki-taka, bă, fault, vezi că, Lukaku acolo. Oh, bine, șanse puține. Bă, frate, dar nu pot să dau niciun gol cu ăștia. Bă, frate, zei. Ăștia sunt zei. Mamă, m-am băgat în ăla ca în pui. Hai, bă. Hai, fault acolo. Ce fault, mă? Că am dat acolo un șut. Cum ar fi să fie gol? Lol. Dai gâtul lor. Oh my god. Da, cam nu merge. Ok. Haide, bă, ce faci? Tiki-taka Barcelona. Bă, dar ăștia intră agresiv. Da, nu mai zic de mine. Adică, da. Oh, nu! Bă, erau 6 mori! Bă, ce prost. Hai mă, Lukaku, te bași tu acolo unde nu e voie. Ratează și tot la ei. Hai mă, că știu că le dă pas. M-am născut ieri. Sunt prost eu. Niciodată. Mamă, bine. Și dacă facem 14 abonați, o să jucăm cu un copil, cu un abonat aproape. Bine, gol. Cu un prieten de-al meu FIFA. Deci, ok. Mamă, bine, ăsta da gol. Ăsta da, frumos gol. Frumos, tati. Ok. Duc la spatele lor. Hey, what's up, pop. Bă, trebuia să iau mingea, bă. Știu că trebuia să iau mingea, da. Alisson. Bă, așa, Alisson. Tiki-taka, Barcelona. Tiki
Guys, trebuie să strâng de undeva mai rapid. Adică și mai rapid. O strâng eu banii. Ca dușmanii. Bă, ce rimează asta? Nu știu, guys, nu știu că... eu nu trebuie să câștig bani că să-l iau pe Lionel Messi. Puțin mai slab, dar... Haide, bă, că să iau și-o... pe ăla. Cum să fac eu bani? Ia stați așa. Stați așa, că nu e așa, frățioer. Arpele. Haide, bă. Fuck. N-ar deschis pe toate. Da. Scăpare. Nici o scăpare. Mamă. Vai de capul. Tiki-taka Barcelona. Tiki-taka Barcelona. Ok, bă. Încercăm să-l luăm pe Lionel Messi. Cara Messi. Bă, futu trap la măt. Ok. Rasa ta de rablă. Mamă, e Eusebiu, bă. Încercăm să luăm pe Lionel Messi. Ora. Sau pe Neymar. Hai pe Neymar. Să luăm pe Neymar. Cățești. Neymar. Dacă nu... Stai că cred că am greșit. Nu am greșit. Hai. Hopa, Barcelona. Tiki-taka Barcelona. Tiki-taka Barcelona. Ok. Îl luăm pe Neymar. Da, e mai scump așa. Mama, rămân fără bani. Bă, frate, rămân fără bani. Da. Cam asta a fost videoclipul. Sper, donați. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Eu am fost Andrei. Pa, pa.